Salut! Eu sunt Alex și astăzi filmăm din grajdul caprelor. Astăzi a fost o zi foarte fericită și foarte importantă pentru mine, pentru că de dimineață am fost să văd o capră nouă pe care am văzut-o de ceva timp și am vrut să o cumpăr și astăzi a venit momentul ca să cumpăr această capră. Am văzut-o, am fost mulțumit de ea, am văzut și părinții, am văzut din ce linie se trage și este o capră pe care am vrut să o cumpăr de foarte mult timp și astăzi a venit momentul. Sunt împreună cu căprițele mele, cea mică, hei, ce faci tu frumoasă! Și aici avem noul membru al mini-fermei, al treilea membru, a treia capră pe care am cumpărat-o. Este o capră din rasa anglo-nubian. Este o iadă, de fapt, de aproape un an de zile. Este foarte, foarte frumoasă, dar este sperioasă din cauza că este nou membrul al fermei. Frumoasă. Da, ține frumoasă. Ține-i frumoasă. Încercăm să ne obișnuim încă cu ea pentru că este foarte sperioasă, fiind o casă nouă și având un mediu nou, plus cu niște capre pe care nu le-am mai văzut. Ea provine dintr-o fermă, mini-fermă, adică totuși o fermă destul de mare în care erau aproximativ 100 de capre. Și probabil era cu surorile ei și cu toate caprele pe care le cunoșteam. Capra o să fie montată probabil în martie sau mai târziu, pentru că vreau să o las să dezvolte foarte mult și să nu avem probleme în dezvoltarea ei. Pe viitor aș vrea să cumpăr și un țap, tot din rasa anglo-nubian. Probabil o să cumpăr un țap mic, adică un ied, pentru că sunt foarte scumpi. Un țap la maturitate, cam 1000-1500 de euro și foarte, foarte mult. Dar va trebui să cumpăr până la urmă și un țap sau să caut undeva, dar cel mai bine ar fi să cumpăr un țap și pe viitor va trebui să fac și un adăpost separat pentru țap, pentru că nu pot să le las tot timpul cu caprele și o să trebuiască să fie controlată toată monta. Între timp am consolidat puțin și țarcul de afară, pentru că astăzi, când am adus iada cea nouă, a scăpat prin partea de sus, prin partea aceasta, pentru că ea fiind foarte suplă și foarte puternică, a sărit prin partea de sus și am avut o problemă pentru că a trebuit să o prindem din nou. Așa că am mai montat în partea de sus încă o scândură plus întăritoarele Nix. Pe partea din față la fel am montat întăritoare ca să nu se strecoare, din cauza că ea este încă micuță, deși cu cea mică nu am avut problema asta. În partea cealaltă am montat la fel scândură extra pentru înălțime, undeva la 1,60 m plus întăritură. Partea de sus, nu știu dacă v-am mai arătat, dar am montat și o plasă de umbrire. O să doresc pe viitor să mai achiziționez și alte capre. Cum am mai spus, vreau să cumpăr și un țap, pentru că vreau să am țapul meu, să nu mai depind de nimeni. Dacă ți-a plăcut acest videoclip, te rog frumos, lasă-mi un like. Dacă apreciezi ceea ce fac și tot procesul pe care vreau să îl postez aici pe YouTube, te rog frumos, distribuie acest videoclip la cât mai multe persoane, pentru că mă ajută foarte mult. Iar dacă nu ești abonat,
abonează-te, te rog, la canalul meu, la fel de mult mă ajută. Eu am fost Alex, pe data viitoare. Pa!